Hai să vedem ce înseamnă viața frumoasă de la țară. Hai cum? Mai avem de tăiat lemnele astea, de spart pe astea, de cărat, așa. Și cele pe care le-ați văzut sunt în afară de ce am aranjat aici, așa, rândul de 3 metri și închipuiți-vă câte mai am de băgat, că aș mai vrea să mai cumpăr încă o căruță. Asta fiindcă nu avem gaze, așa că dacă vă mutați la țară, căutați să aveți gaze întâi și după aia luați-vă. Numai muncă până le cari, până le spargi, le tai, le spargi, le cari, le aranjezi, lasă-le să se usuce un an. Muncă, muncă multă. Ce să mai... Norocul meu că mi le-a mai spart băiatul, că dacă era după mine și așa, acum un an m-am dus cu ele până în august și n-au fost uscate bine, că au rămas afară, tăiate doar. Doamne ajută, anul ăsta să le termin mai repede.